Salut! În acest video vei putea vedea câteva informații despre curățarea aparatului de cafea. Ce componente ar trebui curățate și de asemenea câteva aspecte la care ar trebui să fii atent dacă vrei să cureți aceste elemente. Dacă este primul tău videoclip pe care îl urmărești, sper ca informațiile să îți fie de folos, să îți placă și poate că vei decide să te abonezi. Dacă ești deja abonat, vreau să îți mulțumesc pentru că urmărești videoclipurile pe care le postez. Haideți să începem menționând componentele aparatului care ar trebui să fie curățate periodic. Este vorba de recipientul de zaț de cafea, tăvița de colectare a picăturilor, tăvița de colectare a condensului, rezervorul de apă, canalele duzei de cafea, pâlnia destinată introducerii de cafea premăcinată, interiorul aparatului, accesibil după ce deschidem ușița infuzorului și, bineînțeles, infuzorul. Dacă vrem să curățăm aceste componente ale aparatului, ar trebui să fim atenți la câteva lucruri. În primul rând, să nu folosim solvenți, detergenți abrazivi sau alcool pentru a curăța aparatul. La aparatele de Loni nu este necesar să utilizăm aditivi chimici pentru curățare. Decalcifiantul pe care îl recomandă producătorul este pe bază de componente naturale și complet biodegradabile. Al doilea aspect la care ar trebui să fim atenți. Niciun component al aparatului nu poate să fie spălat în mașina de spălat vase. Și o a treia precauție, nu folosiți obiecte metalice pentru a îndepărta eventualele cruste sau depozite de cafea, deoarece puteți zgâria suprafețele de metal sau de plastic. Evident că dacă sunt zgâriate, depunerile viitoare vor fi mai greu de îndepărtat, deoarece o suprafață zgâriată este mai aderentă și, de asemenea, depunerile vor fi mai frecvente, lipindu-se mai repede de materialul zgâriat. Cam atât în acest video. Poate n-au fost lucruri noi sau senzaționale. De fapt, acest video este un scurt rezumat al subiectelor pe care le voi analiza în următoarele videoclipuri pe care le voi posta pe acest canal. Dacă ai fost atent până în acest moment, vreau să îți mulțumesc. Dacă încă nu ești abonat, poți face acest lucru. Dacă te-ai abonat, nu uita să apeși pe acel clopoțel. În felul acesta, când va apărea următorul videoclip, vei fi anunțat și îl vei putea urmări. Dacă ți-a plăcut informațiile, poți să dai un like, poți să scrii în comentarii și, bineînțeles, dacă știi pe cineva care ar fi interesat sau pe care l-ar ajuta aceste informații, poți să-i trimiți și lui să vadă acest videoclip. Până data viitoare, să aveți cu toții o săptămână frumoasă!